ei cu Cristian Tudor Popescu și Adriana Nedelea la Europa FM. Vă salut, bun găsit tuturor, suntem în direct și pe pagina de Facebook Europa FM, ne puteți și vedea așadar în studioul Europa FM. Vă salutăm! România a luat o serie de măsuri de relaxare după scăderea numărului cazurilor de coronavirus și vedem și mesajul pe care îl transmit autoritățile române. Suntem pe drumul cel bun, acesta e mesajul, iar vaccinarea împotriva COVID-19 merge deocamdată foarte bine. Vă întrebăm în această seară ce notă dați voi Guvernului României pentru cum s-a descurcat în această perioadă, cum s-a descurcat în pandemie și ce ar trebui să facă guvernanții noștri dacă va veni încă un val de coronavirus. Ce a funcționat, ce nu a funcționat? Ce măsuri au fost bune, ce măsuri au fost mai puțin bune? Sunteți de acord cu vaccinarea copiilor împotriva COVID-19? Discutăm și acest aspect. 0372069599 este numărul de telefon pe care îl puteți apela pentru a intra în direct cu noi în această seară în Piața Victoriei. Gazetarul Cristian Tudor Popescu este alături de mine. Bună seara, domnule Popescu! Bună seara, doamna Nedelea! Cum trăiți această perioadă, domnule Popescu? Ne-am relaxat, România s-a relaxat. Parcă trăim așa un vis, parcă nu ne dăm seama ce ni se întâmplă. Pe stradă, dacă ne uităm în locurile în care oamenii au această posibilitate de a scoate masca, de a nu purta masca, oamenii continuă să poarte masca. E gata pandemia? Cum trăiți această perioadă? Ce simțiți acum că în sfârșit ne-am relaxat? Nu, eu nu simt că ar trebui să mă relaxez în vreun fel. Singura ușurare este numărul mic de morți și numărul din ce în ce mai mic de oameni aflați la ATI în stare gravă și de infectați în fiecare zi. Asta este o ușurare. Dar masca o port în continuare, dacă mă duc la supermarket, aici sunt în un spațiu potrivit legii, avem distanța reglementară, suntem două persoane, deci pot să îmi scot masca, dar altfel o voi pune imediat ce plec de aici. De altfel, la un eveniment care a avut loc acum o oră, președintele Klaus Iohannis împreună cu Dumitru Prunariu și alte oficialități care au apărut cu ocazia zilei astronomiei aveau cu toții măștile și au vorbit cu masca pe figură. Deci, nu, se păstrează în continuare niște reguli. Masca nu a dispărut. Da. Asta ar fi o mare greșeală să ne imaginăm că din momentul ăsta putem să aruncăm măștile la gunoi și ele au dispărut din viața noastră. N-au dispărut. Însă situația este foarte bună. Acum suntem în clară coborâre a pandemiei. Ce se va întâmpla în continuare? Mă rog, specialiștii, cei mai mulți dintre ei afirmă că va veni și un al patrulea val. Probabil spre toamnă, nu acum. Vara, cum a fost și anul trecut. Da. Rămâne de văzut cum se vor pregăti guvernanții pentru acest al patrulea val. Pentru că mie mi se pare absolut necesar să pui rău înainte acum, nu? Ca guvernant să te gândești, dom'le, dacă vine al patrulea val, ce facem? De pe acum să ne gândim ce facem, pentru că avem o experiență, avem un an și ceva în spate, știm mult mai multe lucruri, ne-am fript de nenumărate ori în timpul ăsta, s-au făcut destule greșeli din care se poate învăța, deci ar trebui să existe de data aceasta un plan foarte bine pus la punct pentru momentul în care ar apărea cel de-al patrulea val. Mai sunt, iată, inițiative acum care pot fi discutate de către ascultători, de către europenii FM, chiar foarte recent acum. USR Plus propune ca să se dea zile libere. Da.
pentru vaccin, vaccinare. Pentru vaccinați. Deci cei care se vaccinează să primească niște zile libere în raport cu munca pe care o fac. Iar președintele Ludovic Orban, președintele PNL, se opune. Spune, domnule, avem o strategie deja votată de asta de în legătură cu vaccinarea, da. Nu aveam prevăzut asta, să nu schimbăm, să nu o facem. Chiar nu știu dacă e bine sau nu e bine. Mi s-ar părea o idee bună. Dom'le, la... pe vremuri donam sânge. Și primeam pentru asta o zi liberă și o masă, mă rog, să dădeam niște etichete de masă și o zi liberă. Sau chiar mai multe, depinde de cât donai. Deci nu ar fi ceva cu totul nou și neobișnuit. Să zile libere contra unei astfel de acțiuni, în ultimă instanță, civice, așa cum este și donarea de sânge. În legătură însă cu aceste cifre bune pe care le avem acum, da? Doar 48 de morți, 49 de morți. 48, da, în ultimele 24 de ore. Păi, plutește de vreo lună de zile asupra noastră, plutește celebra ipoteză a fostului ministru al sănătății că sunt multe mii de morți în plus. Da? Ori fi numai 49, ar trebui să ne întrebăm în fiecare moment. E adevărat că sunt numai 49? A fost ministrul în Parlament. Poate sunt 449, nu? Din moment ce, cum a afirmat fostul ministru al sănătății, mii de morți și așa mai departe. Fostul ministru al sănătății n-a lămurit nimic. Ăsta, doamna Mihăilă, da. Actualul ministru, n-a lămurit nimic în momentul de față. A spus că sunt niște probleme cu monitorizarea unui comitet. Un comitet angajat din Ministerul Sănătății. E un comitet numit de Nelu Tătaru. Deci a avut grijă să precizeze, nu care cumva să fie USR Plus, să fie de la liberali. Da, firește. Angajați care înțelegem că vor fi cercetați disciplinar. Să fie cercetați. Deci, doamnă Nedelea, cu povestea asta ar trebui, după părerea mea, să o închidem, să o încheiem. Nu au fost niște oameni omorâți de medici și ascunși. Pentru că asta e miza, de fapt. De ce se zbate PSD-ul acum, care a primit cârligul ăsta de la fostul ministru al sănătății, și acum se zbate pe toate părțile în Parlament ca să încerce să inducă această idee populației. Dom'le, au murit oameni, au fost omorâți de medici care i-au tratat greșit, în loc să-i trateze cu ivermectină și cu leaculile minune ale doctoriței de la Maglavit, i-au tratat cu ceea ce... cu medicamentele standard și cu... oxigen și au murit. I-au omorât oxigen. Oxigen i-au omorât. Și i-au ascuns după aia. Ăsta este discursul unor indivizi de la PSD acum. Da? Acest lucru este o bazaconie. O bazaconie sinistră. Nu puteau să fie omorâți niște mii de oameni, efectiv niște oameni să moară în spital și să fie ascunși. Așa ceva nu se poate, pur și simplu. Decât dacă avem o conspirație, vă dați seama, la nivelul întregului sistem medical, la nivelul întregii țări, în care, că asta se presupune toate județele, deci în toate județele a existat o caracatiță transcendentală din asta, care lua mori, omora oamenii, îi ascundea și mai departe. Deci, evident, este o aberație așa ceva. Însă, e posibil să existe probleme cu cifrele, deci cu raportările, ce au scris unii, ce au spus alții, dar astea toate sunt niște mișcări de numere pe hârtie. În realitate, nu au fost nici omorâți și nici ascunși oameni și nu sunt mai mulți morți decât atât cât au fost. Nu? Și pe care și știe toată lumea că aveau familie oamenii ăștia, nu? Nu puteai să-i ascunzi. Familia știe că omul
i-a murit. Ăia, aceia sunt... Vorbește ministrul despre propuneri de îmbunătățire a modului de raportare. Da, foarte bine, să fie mai atenți în legătură cu cifrele astea, da? Dar trebuie să abandonăm aceasta, pentru că nimeni n-a urmărit aici. Începând cu prima declarație pe care am auzit-o, aia cu câteva mii de morți, nimeni nu a urmărit aici îmbunătățirea modului de raportare despre care vorbiți dumneavoastră. Miza a fost tot timpul de câștigare sau de distrugere a capitalului politic al adversarului. Asta a fost tot. Mai întâi, prima mișcare a fost împotriva PNL, pentru că guvernul PNL a fost acuzat de fostul ministru al sănătății, că în noiembrie 2020 s-au întâmplat lucrurile acestea. Apoi a încercat PSD-ul să din asta să câștige niște capital politic, acum chemând-o în Parlament pe doamna Mihăilă și mai departe. Deci nu avea nimeni treabă cu acuratețea cifrelor și cu așa mai departe. Nu, bătălie pur și simplu pe emoția publică să rezulte o imagine negativă a guvernului, cât de cât a PNL-ului, în raport cu USR, în raport cu PSD, și asta este tot. Eu chiar aș avea o propunere. Vă rog. Dom'le, nu stabilesc eu pragul, dar când se constată că a coborât nivelul infectațiilor de la o zi la alta, nivelul celor aflați în ATI, în stare gravă, de bolnavi de COVID, și al celor care decedează din cauza asta sub un anumit nivel, deja suntem la un nivel jos în clipa de față, când se stabilește una sub acel nivel să nu se mai anunțe aceste cifre? Adică ele să fie accesibile pe site-ul Ministerului Sănătății sau la INS, mă rog, acolo la Institutul de Sănătate Publică, cine dorește să se informeze în legătură cu asta, să facă o operație pe net, să intre acolo și să vadă. Dar acel comunicat de ora 1, care să fie luat de presă și dat în fiecare zi, după părerea mea ar trebui să înceteze. El a avut sens. Aceste cifre au avut sens și au avut un rol important în momentele negre, momentele de vârf ale pandemiei. Și au fost, slavă Domnului, când sistemul medical era la limită, știm foarte bine, pâria din toate încheieturile, erau mulți, foarte mulți morți, erau oameni în ATI. Și atunci, pentru conștientizarea, pentru responsabilizarea cetățenilor, uite, domne, care este situația, ce e foarte gravă, deci încercați să dați o mână de ajutor purtând mască, respectând distanța, vaccinându-vă. Aveau rost acele cifre. Acum, dacă ele coboară la niveluri din acestea, eu cred că nu mai are sens, doamnă Nedelea. Atunci ar trebui să ne apucăm să, la nivelurile astea, haideți să anunțăm și morții de infarct în fiecare zi din România și morții de accident vascular cerebral și de alte boli și de accidente de automobil. Ar fi mai puțină presiune pe om, pe oameni. Deci ajunge un an și ceva de presiune psihică pe oameni, e suficient. Oamenii mor în România, dar asta nu înseamnă că trebuie să facem acest anunț în legătură cu cine a mai murit în țară, un fair par, să facem un fair par național în fiecare zi, câtă vreme nu se mai justifică. Da? Deci nivelul pandemiei nu mai justifică așa ceva. Dar să vedem dacă sunt de acord European FM cu o astfel de propunere. Aflăm că de miercuri, de săptămâna asta, toți elevii se vor putea întoarce la școală în București, dar este această condiție, Comitetul Municipal pentru Situații de Urgență să decidă, să ia această decizie, spune ministrul Educației. Are mai multe bile albe sau mai multe bile negre guvernul liberal? După pandemie, nu știu dacă putem spune după pandemie, nu s-a terminat pandemia, dar după această perioadă, ce credeți? I-ați dat mai multe bile albe sau mai multe bile negre? Păi, nu o să spun lucrul ăsta la începutul emisiunii. Nu? Ce faci? Ar însemna să mă antepronunț în vreme ce așteptăm părerea europenilor FM. Da, întrebăm și ce notă dau guvernului. Asigur că da. Eu nu o să dau o notă la început, iarăși. Are rost. Întâi ascultăm pe
Europeni FM și la sfârșit poate o să zic și eu, nu? Părerea mea ca un ascultător și eu o să spun cam ce notă dau și care sunt bilele albe și negre. Dar acum nu. Cum credeți că începe școala pentru toți copiii, domnule Popescu? Sau cum ar trebui să înceapă școala pentru toți copiii? Ne gândim la acești copii care nu și-au mai văzut colegii, alții care poate au încheiat un ciclu, nu o să-i mai vadă deloc la școală, cel puțin, nu o să-și mai vadă colegul de bancă. Cât de dificil o fi pentru copii? Pentru părinți, pentru copii, pentru dascăli? Nu știu, că nu pot să fiu în pielea lor, dar bine nu e. Și problema nu este că începe școala, problema e cum continuă școala. Uh-huh. Cum va fi în următoarele luni, în următorul an, presupunând că se va putea desfășura școala în viu și nu se va mai reveni iar la online, abia atunci o să vedem care sunt efectele acestui an contorsionat pentru toți elevii. Deocamdată nu le vom vedea acum. Le vom vedea peste câteva luni, peste un an, peste doi. Atunci o să vedem cât rău a făcut și a făcut această perioadă. Pe de altă parte, haideți să fiu și optimist, că să încerc să fiu, nu? Eu sunt cel care găsește totdeauna viermele în floare. Poate că această perioadă le-a indus copiilor sentimentul prețiosului în raport cu socializarea, cu grupul lor, poate cu școala, în raport cu școala. Poate că unii elevi vor ajunge să îndrăgească școala efectiv, după această pandemie. Da? Să vadă că e mult mai rău să nu te duci la școală, să nu fii cu elevii, cu profesori, cu profesorii ăia care îți dau note mici, care îți cer să înveți și așa mai departe, da? Parcă e mai bine, nu? Să fii cu toții, să fim cu toții acolo la școală, decât să stai acasă, să-ți isterizezi părinții, pisica, să stai pe calculator acolo unde înveți mai mult sau mai puțin de la niște profesori care nici ei nu prea știu ce să facă cu online-ul ăla. Deci, haideți să vin și cu această ipoteză, iarăși, vedem ce spun ascultătorii. Dom'le, poate că va crește dragul de școală al elevilor după acest an și jumătate de chiul forțat. Pentru că asta a fost, nu? Da. În prezent, doar 5 județe din România mai înregistrează o rată incidenței de peste 1 la 1000, Alba, Caraș-Severin, Cluj, Ilfov, Prahova. Firește, așteptăm deciziile autorităților, vom vedea dacă de miercuri toți elevii se vor putea întoarce la școală în București, cel puțin. Vorbim despre măsurile de relaxare, vă așteptăm în direct alături de noi. O relaxare după scăderea numărului cazurilor, vaccinarea merge bine și vă întrebăm ce notă dați Guvernului României pentru cum s-a descurcat în pandemie. Ce ar trebui să facă guvernanții dacă va veni un nou val de coronavirus? Și despre vaccinarea copiilor. Sunteți de acord cu vaccinarea copiilor împotriva COVID? 0372069599 este numărul de telefon pe care îl puteți apela pentru a intra în direct cu noi în Piața Victoriei. Mihail ni se alătură acum. Te salutăm, Mihail. Salut, bună, doamna Nedelea. Bună seara, domnule Popescu. Sunt de acord cu, mai bine zis decât relaxare, mai bine o relaxare temperată. Adică să nu ne relaxăm, să ne culcăm pe ureche, gata, s-a terminat tot. Nu. Continuăm să luptăm. Și să luptăm cu armele noastre, care se numește vaccinul, pe care ne-l dă statul român, și masca pe care trebuie să o purtăm în spațiile publice. Că dacă nu o purtăm, nu ajungem bine. Ce notă dați guvernului? Doamna Nedelea, nu vă spun cu ironie, ci vă spun din toată inima. Nefiind profesor, nu pot să dau note. Un cadru didactic, da,
poate să dea note, pentru că pentru asta este pus acolo, îndrituit. Vă întreb dar altfel atunci, pe o scală de la 1 la 10, ce ați alege? România a avut noroc mai mult decât alte popoare. A avut noroc cu ce sau cu cine? Nu, românii au avut noroc. Asta am spus, domnule Popescu. Au avut noroc și eu am întrebat. Au avut noroc cu ce sau cu cine? Cu guvernul sau... Au avut noroc în general. Că la... Cum au purtat măștile în primul moment, în prima parte a pandemiei, a fost extraordinar de nedescris. Și în a doua parte, da, au început să se mai liniștească, să poarte masca mai cum trebuie, mai bine. Și guvernul cum a gestionat problema asta? Eu zic că ușor, ușor a prins experiență și a învățat din greșelile trecutului și sper ca pe viitor să ducă bătălia până la capăt ca să câștigăm acest război cu pandemia. Deci sunteți mulțumit, înțeleg. În principiu, da. Și ce credeți că ar trebui să facă guvernul? Dacă ar fi să vină un nou val de coronavirus, e ceva ce credeți că ar trebui să facă diferit? Să, în acest moment, să gândească și să învețe din greșelile trecutului, așa cum ușor, ușor a învățat, dar să nu se culce pe ureche, ci pur și simplu să-și găsească propriile metode pentru a trece România prin această pandemie. Mihail, dă-ne un exemplu de astfel de greșeală semnificativă pe care o iei în considerare comisă de guvern în acest an și ceva de pandemie. Deci nu, aici nu e numai vorba de guvern, domnule Popescu, este vorba de o structură care este atât de putredă și vă dau exemplu dacă îmi doriți, dacă m-ați forțat să dau... Eu nu vă forțez, Dumnezeule, nu vă forțez. V-am rugat, dacă vreți, să dați un exemplu de greșeală, că ați spus că vă vor învăța din greșelile trecutului. Eu n-am spus că guvernul a greșit cu ceva. Este o conjunctură... A spus la început că a învățat din greșeli. Da. A învățat din greșeli. Din greșelile cui atunci? Din greșelile noastre, ale mele? Nu, din greșelile tuturor. Pentru că nu eram nici unii specialiști în coronavirus. Bun, în regulă. Dar unde a greșit guvernul, dacă a greșit din punctul dumneavoastră de vedere? Ce anume credeți că nu a funcționat așa cum trebuia? Aici au fost două guverne, doamnă de da. Au fost guvernul... Ambele. Unde? Dați-ne un exemplu. Guvernul României. Da. Guvernele României. Așa. Deci, guvernul României este unul singur. El se umple cu diverse personaje din timp în timp. Guvernul ca autoritate. Unde a greșit? Dați-ne un exemplu. Deci, au fost două guverne, pentru că pandemia s-a desfășurat în două guverne. Un exemplu de greșeală. Două guverne au ținut pandemia. Da? În primul rând, stocul de materiale sanitare era zero când domnul Orban era acolo, pentru că au fost oameni care n-au raportat, deși erau obligați, și nu dau vina pe cei superiori, ci pe cei inferiori, da? Că n-au raportat, domnule, nu avem măști, nu avem cutare, nu avem cutare. Deci nu se poate așa ceva. Deci ei erau datori, cei inferiori, nu și-au făcut treaba, nu cei superiori. Eu nu dau vina pe cei superiori, atenție. Cei inferiori nu au raportat, domnule, nu avem măști. Aveți o atitudine foarte judicioasă să nu dați vina pe ăștia mari. Foarte bine, că poate să fie periculos. Bravo, e foarte bine. Nu. Cei inferiori trebuie să raporteze, să spună, domnule, nu avem. Dar superiorilor e ceva ce le reproșați? Da.
Ce? Da, e că nu ne merită pe noi ăștia. Asta nu... este problema lor. Trebuie să le reproșăm asta, nu? Nu. Păi noi ăștia inferiorii, nu ne merită ăștia superiorii. Nu. Bine. Cei superiori trebuie să coordoneze. Și aici au existat scăpări. Din cope, da. Nota 7, 8? 7 sau 8? Eu zic că e între 7. 9 și 10, cred că, opinia lui Mihail, după cum îl simt eu. 7, a zis Mihail. 7, Mihail, rămânem pe 7, da? Domnul Popescu, 10 este nota profesorului. Corect. E un 9, nu? Vaccinarea copiilor împotriva COVID, ești de acord, Mihail? Cum să nu, da, pentru că ei sunt purtători. E, nu prea sunt așa de purtători, Mihail. Să știi că m-am documentat și eu puțin în legătură cu subiectul ăsta. Nu s-au dovedit niște vectori atât de virulenți pe cât se credea copiii. Dimpotrivă, ca cifrele de infectare plecând pe anchetele epidemiologice din zona școlii au fost mult mai jos decât se aștepta. În plus, copiii nu fac forme grave. După cum s-a văzut, practic nu fac. Sunt asimptomatici 99% dintre cazuri. Sunt asimptomatice. Deci ar fi justificat vaccinul? Domnule Popescu, nu vă spărați. Nu e vorba de simptomatic și asimptomatic. Eu am spus clar și la obiect că ei, copiii, sunt purtători. Asta am spus. N-am spus altceva. Dar purtători suntem toți. Dumneavoastră, vreți să operați o diferențiere între copii și adulți ca purtători? Deci copiii, ca să nu mai transmită că ei, dacă noi adulții, toți, deci atenție, toți ne vaccinăm, noi vom fi purtători, bineînțeles, dar ei vor fi purtătorii pentru că se vor îmbolnăvi, dar nu sunt... Adică mulțumim, Mihail. Nu au, cum să spun, capacitatea de a se manifesta. În regulă. Mulțumim foarte mult, Mihail, pentru că a intrat în direct cu noi. Mihail a fost alături de noi și mergem la Arad, ni se alătură Lavinia. Te salutăm, Lavinia. Bună seara. Notă Guvernului României. Ce notă ați da Guvernului pentru cum s-a descurcat în pandemie? Avem un 7 până acum. I-aș vrea să fac o medie. Au urcușuri și coborâșuri au avut, ca în absolut orice situație de criză. Au fost momente când au știut să gestioneze acum către capăt și la începutul pandemiei, când chiar n-au știut să gestioneze, n-au știut de unde să se adune. Acum, din punctul meu de vedere, nu au fost singurii, pentru că s-a văzut la nivel mondial că pe toată lumea a prins pe nepregătite această pandemie. Acum, pentru începutul pandemiei, să zicem așa, un 3, și către capătul pandemiei undeva așa, la un 8. Dacă facem o medie și împărțim la 2... Și rotunjim? Așa, undeva acolo, nu, rotunjim în jos. Rotunjim în jos? Da, din punctul meu de vedere, rotunjim în jos. Deci le dați notă de trecere la Vinia, da? 5. Da, o notă așa de trecere acolo. Plus că acum au spus se relaxează sau s-au relaxat măsurile. Acum nu știu dacă am înțeles eu foarte bine, nu s-a spus se vor relaxa în momentul în care se ajunge la un anumit număr de vaccinați? No. Adică de la 1 iunie, dacă avem atâția vaccinați, se relaxează cu tare. De la 1 iulie, dacă avem atâția vaccinați, se relaxează cu tare. În orice moment, guvernul poate reveni să modifice relaxările în funcție de numărul de vaccinați. Nu știu dacă e corect, dacă am înțeles bine. Ai înțeles foarte bine, numai că între timp s-au întâmplat niște lucruri care sunt prevăzute și ele în legi. Anume, a scăzut foarte mult, neașteptat de mult, deci până să vină 1 iunie, iată că suntem în clipa de față sub 1 la 1000 în București, număr de infectați,
de la o zi la alta și mai sunt doar, nu știu câte județe, 5 județe mai sunt în scenariul galben, de peste 1 la 1000. Ori legea prevede în aceste situații relaxări, anumite măsuri să fie... Dar eu vin cu o altă întrebare. Acum o să fiu și eu cu o altă întrebare. Da. Glumesc. Se dau raportări de la DSP, da? Dar toate... De la INSP. Așa, și de la DSP, dar... sunt mai multe organisme. Mai multe organisme. Ideea este că de la farmacii s-au luat câte teste se vând și cât se testează acasă și sunt pozitiv și nu se raportează? Este o întrebare cât se poate de pertinentă din punctul meu de vedere. Adică farmaciile vând teste, kituri. Da. Care oamenii își fac testele acasă, ies pozitiv, băi, nu mă declar, mă duc în continuare la lucru, nu știu, mă izolez și nu se declară pozitivi. Acele persoane și câte sunt acele persoane? Nu pot fi determinate. Îmi pare rău, pe mine nu mă duce capul să găsesc o modalitate prin care să depistez aceste persoane. Și sunt multe, să știți, de la mine, pentru că farmaciile vând foarte multe teste și kituri antigen. Ele sunt din astea antigen, nu sunt... Dar... sunt reale, adică... Eu sunt convins că sunt reale vânzările de teste, dar ceea ce contează sunt cifrele finale ale infectării, Lavinia. Și nu știm cât sunt. Ba știm, sunt sub 1 la 1000 în momentul de față. Cele declarate, dar cele nedeclarate... A, deci tu bănuiești că ne aflăm într-o infecție generală, nu merge. S-a mai încercat, să știi, această teorie de a fi lansată. Da. Nu ține dintr-un motiv extrem de simplu, pentru că sunt trei cifre corelate. Corelația nu poate fi spartă. Numărul de infectați de la o zi la alta, cei aflați în ATI și cei decedați. Păi aici ne raportăm la cei aflați pe ATI și cei decedați. Că păi da, și ăștia sunt 49 acum cei decedați și în ATI 753 acum. Da, deci în mod normal astea sunt, după asta ne luăm câți infectați la ATI sunt. Eu am o prietenă care lucrează pe SMURT și mi-a zis nebunia care a fost și mi-a zis, Lavinia, e foarte reală boala și Lavinia, ferește-te și... Ce vă spune prietena că ar trebui să facă guvernanții dacă mai vine un val? Ce să facă? Ce ar trebui să facă? Poate diferit. Ei s-au aprovizionat cu tot ce au putut. Cei din sistemul sanitar au încercat să se protejeze cât au putut. Acum eu vă spun sincer... Am mai multe cunoștințe care lucrează, pediatra fetiței mele care a fost până în dinți în armată cu protecție și au lucrat pe timpul pandemiei, medicii de familie care la fel au fost în armată cu până în dinți, au făcut absolut tot ce a ținut de ei. Îl contrazic puțin pe cel dinaintea mea, Mihail. Din punctul ăsta de vedere, da. Medicii, asistenții, absolut toți au făcut tot ce s-a putut și le-a stat în putință să se treacă peste această nebunie. Dar, din păcate, suntem noi foarte mulți care nu am respectat regulile și am încercat să ne dăm la o parte și am zis așa, merge și așa. Și... Vreți vaccinarea copiilor împotriva COVID? Sunteți de acord? Da, clar. Da, sunt. Cu zi sunt liberă pentru că vă vaccinați? Sunteți de acord? Eu nu pot să-mi iau zi liberă, dar da, ar fi un lucru, nu știu, i-ar impulsiona probabil pe oameni mai mult. Din punctul meu de vedere, trebuia centrele de vaccinare, avem prieteni care au încercat să se înscrie pe platforme, când a fost nebunia cu platforma, se vaccinau mai de mult. Din astea, centre care să se vaccineze omul fără, doar cu buletinul. Da, și fetița mea vaccinez, fetița mea este cu dizabilități. Și soacra mea s-a infectat și ea și am luat de la ea. Deci se ia și de la copii. Și vă doriți vaccinarea copilului? Bineînțeles. Notă de trecere, Lavinia, rămânem aici, da? Da, rămânem la nota de trecere. Cât mai exact? 6.
6 să fie. Deci până la urmă rotunjirea a mers în sus. Lavinia. Lavinia din Arad, da, direct cu noi. Mulțumim, da, foarte mult, Lavinia, și mergem în drobeta turnul Severin. Eu cred că Lavinia spune asta despre copilul ei să fie vaccinat, gândindu-se și la ea însăși. Nu? Și la noi toți, da, care am fost vaccinați fără să ne întrebe nimeni. Când eram mici, diversele vaccinuri antipolio, antitetanos și mai departe au fost făcute fără să ne mai întrebe nimeni. Da? Deci ar fi normal acum ca a se adauge acest vaccin anti-COVID la vaccinurile care oricum se fac, nu-i așa, da, copiilor. Mergem în drobeta turnul Severin, așteaptă Cristina. Te salutăm, Cristina. Bună seara, doamna Nedelea. Bună seara, domnul Popescu. Bună seara, Cristina. Eu aș vrea totuși să discut un pic cu domnul Popescu în legătură cu învățământul. Cum a afectat pandemia învățământul. Da, vorbeam mai devreme despre școală. Da. Aici am o părere nu proastă, aș vrea să zic extraordinar de proastă. Sunt mămica unui băiețel în clasa 4-a. Și vreau să vă spun că pandemia i-a îndobitocit pe copii. Mm-hmm. A fost greu. Ne-a obligat. E greu. Nu e greu, este foarte greu. Eu sunt părinte, nu sunt învățător. Eu ca și părinte am o metodă, cum mă duce pe mine capul ca mamă să-i explic copilului. Nu sunt cadru didactic. Extraordinar ce am auzit acum. Iartă-mă, Cristina, ce am auzit acum este într-adevăr un lucru extraordinar. Ce am auzit de la dumneavoastră, pentru că întâmplarea sau nu întâmplarea a făcut să mă întâlnesc cu nenumărați părinți care se considerau niște foarte buni învățători sau chiar profesori sau chiar profesori universitari în raport cu copiilor, da, făcând un rău imens copiilor, pentru că pe lângă că nu știu să învețe ceva copilul, nu sunt pedagogi și mai departe, mai și cred că sunt. Așa că mă bucur exact, mult să aud ce ai spus acum. Da, iartă-mă, da, te rog. Deci pe mine pandemia m-a obligat, m-a forțat, deși nu sunt adepta meditațiilor, să-mi dau copilul la meditații. În clasa a patra. În clasa a patra m-a forțat să-mi dau copilul la meditații și vă explic și de ce. Cât costă meditațiile în clipa de față? Spune și că eu nu mai știu. De exemplu, 2 ore de matematică în jur de 50 de lei. 50 de lei pentru 2 ore? 50 de lei, 2 ore de meditații, da. Am înțeles. Și gândiți-vă că dacă ne gândim așa pe o scară a materiilor care sunt cele mai importante, luăm așa matematică, limba română și limba engleză fundamentale din punctul meu de vedere la momentul acesta. Cum, da, cum e copilul, Cristina? Nu te consider. Cum e copilul? Mai repet. Cum e copilul? Cum e copilul? Cum a trecut și cum trece prin această perioadă? Păi dacă vorbim la nivel emoțional, cum să vă zic, reticent, dacă strănută unul din copii, aoleu, mă feresc de ăla care are corona, dacă tușește, are corona, înainte nu existau asemenea probleme. Deci înainte nu existau asemenea probleme. Acum, pentru orice strănut, ne ferim de X care are corona. Și a rămas în urmă, cu școala. Da, da, da. S-au pus acele platforme pe online. Ba se bloca platforma, ba exista conexiune slabă la internet, ore nu se făceau. Vreau să fac să vă spun diferența între orele de clasă și orele pe online. Orele de clasă se desfășoară într-o uniformă cu anumită conduită la școală și așa mai departe. Acasă fie intrăm pe online din bucătărie, din dormitor, ba ne e foame, ba ne e sete, ba una, ba cealaltă. Deci ore nu s-au făcut și ea îndobitocit. Și din acest punct de vedere, Cristina, ce notă dai guvernului? Din acest punct de vedere, doamna Nedelea, credeți-mă că un 4 cu indulgență. Dar, deci, Cristina, 4. Iartă-mă, da, 4, e în regulă, foarte bine. Dar te întreb și eu, cum ar fi trebuit să procedeze guvernul ca să nu se producă această îndobitocire, cum o numești? Cum ar fi trebuit să procedeze guvernul? Ar fi trebuit să lase copiii să meargă în continuare la școală,
să socializeze și să ia măsuri de precauție mult mai, cum să vă, să mă explic, să mă înțelegeți ce vrea, ceea ce vreau să vă zic. Ferme? Mult mai ferme. Dar mult se pot ferme. Aplica astfel de măsuri copiilor, mai ales da. Unui copil de clasa a patra, de pildă, cum e cazul? Da, copiii sunt la nivelul acesta, copiii se pot modela. Adică spuneți că ar fi înțeles copiii. Exact. Exact. Ați fi de acord? Copilul la vârsta aceasta se modelează. E de meditat. Poate că, într-adevăr, cum spune Cristina, guvernanții au subestimat pe copii. Poate că exact. Dacă se făcea apel la ei ca oameni serioși și responsabili, s-ar fi obținut un rezultat surprinzător. Da, iată exact. O idee. În cât timp credeți că va recupera copilul ce-a pierdut? Un an? Jumate? Doi, poate? Un an și jumătate? Doi. Ai vaccina copilul împotriva COVID, nu. Cristina? Nu sunt de acord. De ce? Nu consider că un vaccin nu se scoate pe bandă rulantă în 5-6-7 luni. Ca să scoți un vaccin pe piață, să fie Stai. Astea le știm. Iartă-mă, te-ai vaccinat, Cristina? Atunci răspunsul este simplu, nu îl vei vaccina pe copilul tău pentru că nu te-ai vaccinat nici tu, deci ești împotriva vaccinului, în general. Da, e clar. Nu sunt împotriva vaccinului în general, sunt împotriva vaccinului coronavirus în momentul de față. Consider că nu a fost suficient timp pentru Și ce ar fi trebuit? Să nu se facă, să nu se vaccineze populația în situația de pandemie? Nu condamn pe nimeni, respect decizia fiecărui om în parte, a fiecărui cetățean, dacă consideră că acel vaccin îl protejează. Vedem că acum scad infectările, părerea... Cristina. Păi da. În ce mai mulți oameni aleg vaccinarea și scad infectările. În toată lumea asta se vaccinează oamenii cu milioanele, cu zecile de milioane și rezultatele se văd. Da. Eu, Cristina, sunt împotrivă. Bun. Mulțumim foarte mult, Cristina. Mulțumim pentru că ai intrat după în direct. După amiază plăcută, la revedere. Mulțumim. La fel. Cristina din Drobeta, Turnu Severin, alături de noi. Ne așteaptă Victor din Norvegia. Te salutăm, Victor. Bună seara. Bună seara, domnul Popescu. Bună seara, doamna Nedelea. Bună seara, Victor. Ce notă dați Guvernului României pentru cum s-a descurcat în pandemie? Ce notă îi dați de acolo din Norvegia? Nu, mi se pare că are o notă de trecere. Un 7 spre 8 ar fi ok. Dacă luăm în considerare contextul și cultura statului român, sau poporului român, nu al statului, a poporului român. Eu cred că așa, mai prin străchin, mai pe pământ puternic, mai prin mlaștină, cred că pe ansamblu a gestionat-o bine. Auzi, îmi vine o idee, Victor, acum pe loc. Te rog. O întrebare, da. Dom'le, cine a fost mai bun sau mai prost în pandemia asta? Guvernul sau poporul? Eu aș da un răspuns că în prima fază guvernul a fost foarte ok, a gestionat foarte bine, dar după ce s-a produs acest scurt circuit cu, știți și dumneavoastră, cu Curtea Constituțională, cu libertățile, cu alegerile din toamnă. Așa, cu alegerile. Păi, da. Așa, încet, încet, a îmbrăcat-o mai mult sau mai puțin, a îmbrăcat o formă politică, care nu este ok. Eu am să vă spun un singur lucru, domnule Popescu, părerea mea personală. Până când nu mă vom ajunge la un nivel în care politicienii să decidă strict după ce spun sau strict ceea ce recomandă profesioniștii recte, avem o bună sau un bun mesaj al guvernului Norvegiei când a interzis echipei lor de fotbal să vină în România, noi nu ne vom depăși nu știu cum să-i spun nivelul nostru. E așa mi se pare. Da, dar aceea a fost o hotărâre politică, totuși, a guvernului. A fost o hotărâre
politică bazată în urma, în urma e cineva aici, Ministerul Sănătății, care în urma specialiștilor a spus nu, noi nu ne permitem așa ceva. În momentul de față, Norvegia a interzis vaccinul AstraZeneca, iar vaccinul Johnson este la doar dacă se dorește. Ei acum au în programul de vaccinare doar BioNTech, Pfizer și Moderna. Moderna. Da. Da, poți să dai niște exemple de hotărâri politice care nu s-au bazat, mă refer la guvernul României, că la guvernul Norvegiei nu știu, care nu s-au bazat pe sfatul specialiștilor, care dimpotrivă au n-au ținut seama de sfatul specialiștilor și au fost exclusiv politice? Sigur. Ultimul este cel acum cu masca și cu marea relaxare. Parcă am o ferie, o reverie, pardon. Parcă am o reverie. E bine și ferie. E bine că e... Parcă am o reverie. Exact ce s-a întâmplat pe 15 mai anul trecut. Tot la fel. Doar s-a discutat sau s-a dat în presă că din 15 mai se ridică acea stare care a fost de necesitate, de urgență, nu mai rețin exact cum îi spune, cum i-a spus. Oamenii erau buzna pe străzi, oamenii erau gata. A plecat COVID-ul. Nu mai. Dacă s-a dat ordonanță de urgență pe țară, COVID-ul a plecat. N-a avut un control și n-a mai putut să rămână. Cam așa mi se pare și acum. Mi se pare prea devreme, mult prea devreme. Aș face doar o observație. Anul trecut se apropiau alegerile locale și parlamentare. Anul ăsta, ce alegeri se apropie? Anul ăsta nu se apropie nimic. Se doar pregătesc. Le pregătim din timp. Doar că, părerea mea, este o bătaie pe alegători, pe voturi, nu știu, n-am să înțeleg. Dacă avem nota 7 spre 8, spuneați, pentru autoritățile române, de curiozitate, autorităților norvegiene, ce notă le dați? Cred că un 9. Cred că un 9, da. Nici ele nu sunt perfecte. Dar ar avea ce învăța guvernanții noștri de la guvernul Norvegiei într-un schimb de experiență, nu? Am convingerea că da. Provaccinarea copiilor împotriva COVID? Nu știu ce să spun aici. Cred că dacă sunt studii și specialiștii recomandă asta, eu merg pe mâna specialiștilor. Părerea mea. Dacă mai vine un val de coronavirus, ce să învețe guvernanții noștri de la autoritățile norvegiene? Cu siguranță va veni. Cu siguranță va veni. Poate nu atât de năprasnic cum a fost acum în iarnă. Și ce să facem ca să ajungem la nota 9, de exemplu? Păi spune o măsură pe care ai vedea-o evidentă, pe care n-a luat-o și ar trebui să o ia guvernul. În primul rând, să aibă grijă la granițe, în aeroporturi, la ieșirea și la intrarea în România. Aici ieși foarte, foarte ușor din Norvegia, dar foarte greu intri înapoi. Foarte greu intri înapoi. Chiar dacă ai rezidență, chiar dacă demonstrezi că ai unde să stai acasă, ei te trimit în carantină 10 zile. După 7 zile, cu un test COVID, poți să treci mai repede. Se vorbește despre zile libere dacă te vaccinezi în Norvegia? Nu. Ar fi o măsură bună? În România, cred că da. În România, cred că da, dar depinde mult cum ajunge și cum se transmite mesajul către populație. E foarte important. Mulțumim tare mult, Victor! Mulțumim pentru că ai intrat în direct cu noi din Norvegia și ne întoarcem în țară, în Baia Mare. Laurent ne așteaptă. Da, bună seara. Te salutăm. Încerc să fiu cât de scurt ca să nu se permit și altora să intre. Eu am fost destul de implicat în perioada trecută, în ultimii 2 ani, în tot ce înseamnă mediul înconjurător. Și aici mă refer și cel economic, într-o oarecare măsură și cel politic. Fac parte dintr-un partid care nu a intrat la guvernare și am candidat pentru prima dată la alegerile locale.
prima dată în viața mea, să mă exprim mai explicit. Am și două firme care nu colaborează cu instituțiile statului, să le lămurim. Una dintre ele e o școală de dans, sunt antrenor de dans sportiv de performanță, și cealaltă e un atelier de tâmplărie, tâmplar de meserie, și lucrez și în domeniul acesta. Și cu școala de dans, cum te-ai descurcat, Laurent, în perioada asta? A funcționat? Da. Asta vreau de a scos cele două subiecte în evidență, pentru că școala de dans a fost închisă din martie până undeva în iunie, a fost închisă total. Deci n-am putut activa deloc. Am primit angajații în șomaj tehnic. Noi, dacă nu aveam atelierul de tâmplărie, practic nu aveam din ce trăi. Că din șomajul tehnic nu puteai să trăiești având doi copii, având rate, având leasing la mașină și așa mai departe. Deci, din punct de vedere financiar, a fost și este, dar mai mult a fost foarte greu. Iar instituțiile statului sau guvernul României nu a luat măsurile minime necesare. Dau un exemplu. La una dintre companiile de telefonie mobilă am avut un abonament mai mare, în jur de 100 de euro pe lună, datorită faptului că aveam internet în câteva locații unde lucram și telefonul meu și al soției. Am încercat să renegociez contractul pentru că acele puncte, acele locații, puncte de lucru unde lucream, nu mai activau, că mi-au fost închise. Nu au vrut să stea deloc de vorbă cu mine. Da, o clipă lor, ăștia sunt privați. Da? Sunt... Da, sunt privați, dar vorbim de firme mari la care plătești un telefon mobil, plătești un telefon fix, plătești un internet. De exemplu, în Ungaria s-au luat măsuri în acest sens să reglementeze exact cum se procedează, cum s-au reglementat și în cazul ratelor bancare. Deci, practic, cheltuiala unui familii înseamnă, pe lângă chirie, dacă e cazul, da, utilități. Utilitățile înseamnă internet astăzi, telefonie mobilă. Înseamnă rate la mașină, care pot să însemne leasing sau rate la bancă. Deci o amânare a plăților în cazul de față, da, pe care s-o suporte guvernul, am înțeles. Da. Da. În cazul leasingurilor nu s-au luat măsuri clare și bune, cum au fost poate în cazul ratelor bancare. Și acolo în lumina celor menționate de tine, în lumina acestor probleme, ce notă ai da guvernanților? Deci aici vorbim de latura economică, care nici ulterior nu s-au mai luat măsuri de niciun fel pe latura economică care să ne atingă pe noi într-un sens bun, adică să ajute într-un sens pozitiv. Aici e o notă care nu-i de trecere. Deci dacă 5 ar fi de trecere, aici undeva e 2-3, din punct de vedere economic. Și sanitar? Din punct de vedere sanitar, au fost măsuri mai bune și măsuri mai slabe. Am avut și eu COVID în urmă cu vreo 3 luni. M-am și vaccinat. Vinerea viitoare fac rapelul la vaccinul care l-am făcut. Eram dispus să fac și AstraZeneca, nu era atât de mare problemă pentru mine. Dar pentru că a fost disponibil vaccinul Pfizer, l-am făcut cu Pfizer. Iar din punct de vedere sanitar, am putut să văd cum reacționează și la spital și cum se gestionează problema. Iar e foarte clar că a fost o presiune foarte mare pe tot ce înseamnă sistemul medical. Ce notă iar să în, fie? Iar în urma alegerilor locale, am fost foarte dezamăgit de felul în care merge țara asta, am vrut să plecăm în Germania și căutam loc de muncă în Germania, în plină pandemie. Și am putut vedea că foarte, foarte mulți, multe cadre medicale din România, români, au plecat în Germania în urmă cu câțiva ani înainte. Deci e foarte clar că s-a văzut clar acum că pe partea medicală statul român suferă foarte puternic. Chiar dacă cei care sunt în sistem
poate șase? S-au străduit. Nota și șase? S-au făcut treaba. Sau mai puțin? Da, deci din punct de vedere a măsurilor sau care s-au mult? Luat de-a lungul timpului, nici aici nu e o notă de trecere. Ah. Din punct de vedere cei care lucrează în sistem, o mare parte, e o notă mai bună, un 8, un 9, poate alocuri chiar un 9 plus. Mulțumim mult, Florand. Da. Mulțumim tare mult pentru că ai intrat în direct cu noi. Avem aceste note, avem și note de 2-3, cum ne spunea Florand mai devreme, nu primește guvernul note de trecere, 4 cu indulgență, 7, 6, 7 spre 8, chiar ne spunea Victor din Norvegia. În afara țării lucrurile parcă se văd diferit. Cei care trăiesc aici dau note mult mai mici. Normal. Cum stăm, da, domnule Popescu? Ne dați o notă? Îi dați o notă guvernului? Ne, revin la ideea pe care am enunțat-o mai devreme, ad hoc. Haideți să dăm note guvernului și nouă, celor guvernanților și guvernaților. Noi nu trebuie să primim și noi o notă? Nu-i corect așa? În procesul ăsta, ăștia n-au guvernat de unii singuri, au guvernat pe cineva, pe noi. Și avem și noi contribuția noastră, da? La reușita actului de guvernare. Sunt două părți aici. Deci, guvernul în acest an și ceva, se duce, după cum rezultă dintr-o medie, acolo mă duceam și eu cu gândul, din media ascultătorilor ce au spus, se duc spre nota, și problema e dacă rotunjim la 6 sau nu, așa cum era la Lavinia. Da. Da? I-aș da 6. I-aș da 6 guvernului pentru întreaga gestionare. Dar, într-adevăr, o observație bună este că a fost neomogenă prestația guvernului. Poți să dai o notă din asta statistică, o medie statistică, dar ea nu e foarte edificatoare. Pentru că guvernul, într-adevăr, a avut perioade de bâlbe, a avut perioade de hotărâri politice grosiere, cum au fost cele din toamnă, când au refuzat să instituie carantina pentru că li se părea lor că așa obțină voturi mai multe. Da? Și au fost și, cum în special în ultima perioadă, au fost și măsuri care, iată, s-au dovedit bune până la urmă. Deci... Și-a mai urcat nota. A mai crescut nota, așa că nu cred că e bine să dăm o notă generală aici. Cred că e bine să dăm note pe fiecare porțiune. E mai corect așa. Mm-hmm. Da? Și aici s-a văzut prima parte rău, apoi, să zicem, slab spre bine și, în sfârșit, în ultima parte, bine. Și ajungem cam la un șase. Cam asta este. Dar ajungem la un șase. Cetățenilor? Dom'le, cetățenii au în ultima, au, să spunem așa, eu le-aș da pentru votul pe care l-au dat unui partid născut din pandemie, din contestarea măștii, din contestarea vaccinului, din contestarea rațiunii, așa, pentru asta le-aș da o notă sub cea de trecere, adică ne-aș da, că noi suntem aici la un loc. Luăm o notă mică pentru ce s-a întâmplat la alegeri, și luăm o notă mare, după părerea mea, pentru vaccinare. Pentru faptul că oamenii, totuși, în ciuda propagandei feroce desfășurate de partidul respectiv, posturile de televiziune aferente, site-urile și diversi indivizi, site-uri românești și străine, așa, în ciuda acestei propagande, cifra vaccinaților în clipa de față este neașteptat de bună. Ea nu e mare. Nu e mare, nici un sfert. Nu știu, un sfert din populație sau... Nu, nu, e...
Da, 3, da. Nu sunt 4 milioane. Nu, ne apropiem. Deci ne apropiem de un sfert. Da? Nu e mare, dar e mai bine decât m-aș fi așteptat eu, având în vedere la ce presiuni mediatice a fost supus acest popor în anul de pandemie. Facem o medie și pentru oameni? Tot pe acolo sau mai mult? Tot un 6 merită? Tot pe acolo, tot așa, nu? Să zicem cu un 8 și cu un 4, tot la un 6 ne-am duce. Dacă mai vine și un noi val, și guvernul. Domnule Popescu, ultima întrebare, dacă mai vine un val, credeți că o să ne descurcăm mai bine și unii și alții? Păi dacă nu ne descurcăm în după înseamnă ce... Că nu învățăm din greșeli. Erare humanum est, perseverare diabolicum. Da? Deci, poți să greșești, dar dacă nu vezi nimic din asta, atunci nu mai ai nicio scuză. Deci, acum ar trebui să, ca greșelile să fie mult mai mici și spre deloc în cazul celui de-al patrulea val. Mulțumesc foarte mult, domnule Popescu, mulțumesc pentru prezență, mulțumim foarte mult și vouă pentru că ați fost în direct cu noi, mulțumim pentru că ne-ați ascultat la radio și ne-ați văzut în direct și pe pagina de Facebook Europa FM. Ne revedem, ne reauzim săptămâna viitoare. Rămâneți pe Europa FM! Piața Victoriei cu Cristian Tudor Popescu și Adriana Redelea la Europa FM.